Pentru bolnav era perfect egal. El simțea un act desfundat aici când îi făcea injecția. Dar serul nu intra înăuntru. Nu intra. Aici a venit legea lui Bernoulli, pentru că legea lui Bernoulli, pe care noi n-am știut-o, statuta cu claritate de cristal următoarele. Prin împingerea unui piston asupra unui fluid aflat într-o incintă închisă, izobarică, izometrică și izopropilenică, fluidul care se află împins de forța pistonului este respins înapoi cu o forță egală cu greutatea volumului de fluid, care nu se mai poate dislocui nicăieri, pentru că îi înfunda capul la siringă, îți împinge pistonul înapoi și te dă cu capul de pereți la cameră. Toți doctorii purtau căști de motociclist când făceau. Au auzit dumneata de legea lui Bernoulli aplicată în modul ăsta haotic și astfel explicată? Dar nu e deloc haotic, așa s-a votat în Parlament. Am venit Nu s-a votat legea lui Bernoulli în Parlament, domnule. într-o dimineață, era joi pe la 8 și nu venise pachetul de legi de la guvern. Și atunci, ca să-și facă mâna, până la 9 a deschis domnul German cartea de fizică și a votat legea lui Bernoulli, legea lui Kirchhoff, toate. Să trecem acum la punctul final al discuției noastre, pentru că deja capătă niște conotații științifico-fantastice și aș vrea să ne întoarcem pe Pământ. Și pe Pământ și la Pământ. Este vorba de împărțirea Pământului. Oamenii sunt foarte nemulțumiți de modul în care ați împărțit dumneavoastră Pământul. Deoarece le-am împărțit Pământul încă din timpuri imemoriabile, din care nu-și mai aduce nimeni aminte. În lunile ianuar-februarie 1990, când bătea vântul și viscolea afară, eu mă gândeam în casă cum să împărțim pământul respectiv care l-am împărțit. Dar nu exista legea Pământului atunci, nu? Legea a intrat în funcțiune acum vreo 2 ani numai. Nu exista lege, nu exista tocmeală, nu exista nimic, nici mâncare nu exista pe vremea aia și ei veniseră cu coasele ascuțindu-le la noi și topoarele în ogradă, așa, adică, vezi, Doamne, sugestiv că ei cosea iarna sau mai știu eu ce, ca să ne arate nouă care-i treaba cu împărțeala Pământului. Noi ne-am prins amândoi cam care-i treaba, am băut câte o cafea, am fumat o țigară, le-am sfătuit, i-am ținut 2-3 ore în frig, ascuțeam mai încetul coasele, după 2-3 ore era cam leșinați așa. Le-am dus pe un pahar de țuică, s-a înviorat, nu știu ce, am zis, na, care-i treaba? Ce doriți, ca să spunem așa, cu doleanțele voastre? I-a zis, hai să împărțim Pământul, pe care l-avem din moș strămoș de la CAP-ul, care s-a desființat. Am ieșit afară și am zis, Pământul, da? Pământul, a zis ei, parcă era George Coșbuc, toți, nu alta. Ca să-l împărțim cu tare, zice, hai după ce îl facem? După lege. După care lege? Că nu era nicio lege, absolut nimic pe 4 ianuarie. V-am spus, era o debandată și un haos îngrozitor. A zis, hai unul azi de mulțime să împărțim după o teoremă, ceva. Ce teoremă, domnule? Despre ce vorbește dumnealui? Este teorema lui Pitagora, pe care o cunoștea toată lumea, dar n-a fost așa de simplu. Că înainte de teorema lui Pitagora a trebuit să creăm spațiul lui Euclid, a trebuit să-i verificăm axioma fundamentală, că printr-un punct exterior la o dreaptă se poate duce o singură paralelă la dreapta respectivă. Dreapta, prima, a fost găsită simplu, buza râpii. Dar când s-a luat punctul exterior deasupra râpii și s-a apucat oamenii să ducă paralela, a fost nenorocire. S-a umplut spitalul într-o săptămână din cauza asta. Poftim ce spuneți. Aplicați geometria euclidiană ca niște inconștienți ducând paralele pe câmp. Să fii mulțumiți că n-am aplicat-o pe aia neeuclidiană, că la aia era dezastru dacă o aplicam. Că ne apucam să înțepăm dreptele cu planuri și să le arătăm noi care-i treaba cu vectorii X1, J1 și Y1, mai prindea ei vectorii la vară. Bun, și cum ați făcut? Păi cum să fac? Tot eu, care săracul am fost nevoit să fac spațiul ăsta, am zis, facem după spațiu neoclidian? Bine, nicio problemă. Mă duc frumos jos în beci, am luat vectorii de acolo, le-am dat
vectori, I, U, J, X, Y, Z, că erau o grămadă care erau acolo. Le-ai dat vector, dumneata. Dom'le, cum să dai vector, domnule? Că nu există ăștia, nu-i alegi cu degetul, nu-i pipăi cu mâna, vectorii. Mare greșeală am făcut, știți de ce? Știți ce a făcut cu vectorii? Nu, ce-au făcut? A fugit acasă cu ei. Și până la urmă ce s-a întâmplat? Până la urmă s-a întâmplat așa, că am spus să facem o transmutație. Să facem niște perechi Hilbert, am făcut băieți cu băieți, fete cu fete, perechi Hilbert-Helga, că am avut și o fată Helga, și am făcut perechile astea și să pornim să transmutăm în plan totul. Din spațiu să facem plan. Un plan, da? Și să împărțiți pământul în plan. Da. Și cum ați format planul? Am format planul. Sunt necesare 3 puncte, da? 3 puncte, da. Erau foarte necesare astea 3 puncte. Ea a vrut să facă pentru un punct planul, dar le-am spus, chiar pentru un punct nu se poate, că nu este cum. Ați furat vectori, ați luat alea. Unghi diedro n-a vrut să facă deloc, că nu le-a plăcut cum sună, unghiul diedro. A zis că ei nu face diedro, nici morți nu face. Cum ați aplicat teorema lui Pitagora pentru împărțirea pământului? Cum? Suma pătratelor catetelor C1, C2 este egal cu pătratul impontenuzei, care unește cele două catete. Da, știm, asta da, corect, așa e. Păi ei nu știa, i-am învățat eu. A făcut seral o săptămână ca să știe asta. Am învățat-o, am spus, o știți? O știm. Bine, atunci să luăm frumos explicația științifică care este. Satul nostru este așezat pe o platformă orizontală, fiind la câmpie, relief câmpios, care este. Are captul dinspre răsărit, unde este o piatră de hotar cu satul vecin, unde nu ne interesează, am pus punctul A. În captul celălalt al satului am pus punctul B. La punctul B în sus deasupra am pus punctul C. Că acolo e râpa de care v-am spus. Care are componenta orizontală, satul și componenta verticală. Râpa, da. Între cele două trebuie să fie unghi de 90 de grade. 3 zile am săpat de aici, că erau 80 de grade. Asta să dau la o parte pământul că era numai 80 de grade, nu corespundea acolo deloc. N-aveam cum. Am pus ramportorul, am făcut unghi, tot nu știu ce. A fost latura BC, sus în vârf. Am pus